25 de micuțe gimnaste de la Steaua București au avut parte de o frumoasă surpriză la mijlocul acestei săptămâni. În colaborare cu Vertical Entertainment, clubul roșalbastru le-a invitat pe sportive la cinema. Între două antrenamente, gimnastele din Ghencea au profitat de ridicarea restricțiilor cauzate de pandemia de coronavirus și au vizionat alături de managerul Simona German filmul Simona, când ai fost ultima dată la film? Obișnuiam să merg înainte să vină perioada asta nebună cu pandemia, mai ales la filmele de copii. Având fetițele, aici eram abonată. Dar au trecut 2 ani de zile, să-ți răspund la întrebare. Gimnastele de la Steaua, cât de bucuroase au fost că au văzut acest film cu Tom și Jerry? Super bucuroase și eu, în primul rând, mă bucur pentru ele că am reușit împreună să le facem o bucurie, nu departe de ziua copilului, că tocmai ce a trecut. Sperăm ca astfel de evenimente să aibă loc mult mai des. Am fost foarte bucuroase toate, ne-am distrat la film, mai vrem. Cât de important e pentru un sportiv să iasă puțin din cotidian? Din punct de vedere psihic trebuie să stai foarte bine. Indiferent unde te antrenezi, în sală, pe terenuri, nu contează. Sunt convinsă că pentru ele a fost o relaxare mentală. Este o mare realizare și, într-adevăr, sunt convinsă că le va ajuta. Și acum cea mai grea întrebare, pe cine prefer, Tom sau Jerry? Îl prefer pe Jerry, ce să zic, tot timpul iese bazma curată, să zic așa. Timp de aproape 2 ore, sportivele stele au savurat din plin comedia, iar săptămâna viitoare este rândul rugbiștilor lui Dănu Dumbravă să meargă la film. Îi așteaptă Godzilla vs. Kong.